Salutări, salutări! Eu sunt Fane. Eu sunt Gogo. Și bine ați venit într-un nou episod al Academiei de Vapat. În episodul de astăzi o să discutăm despre iObox Pro de la Joytech. Pe care îl vrei? Păi avem două versiuni, unul negru foarte frumos, unul negru și mai frumos, cu marmură sau rășină sau ce-i varianta asta. Marmură. Da? Și ca să vă facem pe plac și să vă lămurim complet în episodul de astăzi, o să testăm iObox atât cu rezistența de 0,5 care este de lang inhale, adică de tras direct în plămân și care face foarte mult abur, și cu rezistența de 0,6 metele care scoate abur, dar este similară cu trasul din țigară normală, adică un pic mai restrictivă. Gogo, o să-ți las ție pe ăsta de buhăială inițial și mă duc eu cu meteleul meu liniștit. Și după aia facem schimb? Și după aia ne facem o rocadă mică cu aia mare. Hai să vedem ce conține cutia. Hai să vedem, fără close-up, direct. Fără close-up. Dă-mi și modul ăsta. Ia și modul ăla și va Să fie primit. Cutia este un pachet foarte bogat. Cutia ne prezintă poza produsului și niște chestii, indicații pe spate. Aici ar fi trebuit să fie boxul. Da, l-am luat și l-am umplut cu lichid. Îl avem. O foaie galbenă cu atenționări. interesează. Un caiet alb cu Instrucțiuni manual. de folosire. E în engleză. Tot nu ne interesează. Da, Are și bineînțeles. franceză și toate limbile. Și dacă le cumpărați după Emax ar putea să fie și în Îți iau eu română. cutiuța asta. O cutiuță mică care conține două rezistențe de 0,6, una am folosit-o că am pus în mod, și un muștiuc alb transparent. Pe lângă cel negru cu care vine. Și are încă o cutiuță mai lungă. Cu un cablu de încărcare micro USB, cum se spune. Ei, cum se spune? Cablu de încărcare micro USB. Exact cablu de microîncărcare USB, am vrut să zic. Bun, și acum, exact așa cum v-am obișnuit, hai să vă arătăm primul iObox, uitați-l, îl aveți acum în imagine, da? Hai că v-ați uitat destul, avem și iObox Pro și acum un comparativ între cele două, bam, foarte frumos. Observați câteva diferențe, probabil dacă am pus și poza corectă, în momentul ăsta avem poza și noi vorbim despre ele. Vedeți că iObox Pro are diferit capacul ăsta al atomizorului de umplere cu aerul, care este același de la Cubis Pro și nu de la Cubisul normal, sau de la IO de fapt cum e la iObox-ul normal. Și avem sub butonul de Fire un toggle switch, îi spune, un comutator în română, cu 3 poziții, H, L și Off. Hai să revenim un pic pe imaginea normală să discutăm despre pozițiile astea. Cu ce ne ajută? Hai să vedem. Butonul off, Da. off este atunci când Off, ai probleme aerate, îl dai pe off și ești trist. Da. Sau se oprește modul. Ok. El vine de la low, adică Jos? jos. Da, jos. Bine, jos. Adică putere joasă, care înseamnă că dispozitivul este regulat la 3,7 volți, parcă? Nu se știe. Nu avem cum să măsurăm pentru că el nu dă curent dacă nu vede o rezistență. Știi ce se întâmplă la astea? Sunt povești. Producătorul spune ceva și de obicei face direct pe dos. Pentru că Ideea e că iObox-ul normal mergea cât are bateria, Da. de la plin la gol, iar iObox Pro, în varianta de low, pe mijloc, are un fel de limită de viteză. da, pur Merge și cu simplu 60 la lovește oră. puțin mai jos și H-ul, high, ridicat, lovește puțin mai Hai sus. să vedem. În Mai momentul de tare. față, tu l-ai tot pe low, pe al tău? Îl dau acum pe low. Ia de-l pe low și fă o probă. Îți număr eu. 101, 102, 103, 104, 105, 106, 107. Ok? Dă-i și pe high. 101, 102, 103, 104, 105. N-ai mai putut să tragi. E prea fierbinte. E prea fierbinte? Prea frig, Se simte o fierbinte. diferență clară? Da, Ia să vedem. da. Îl am și eu pe low. 101, 102, 103, 104, 105. Bă, dar eu de ce-ți număr? Că tu nu tragi secunde lungi. Merge foarte bine rezistența de 0,6. Da. Tu poți să numeri dacă te-ai obișnuit și îți place, n-am nicio problemă, numără. Bineînțeles, hai să numărăm. 1, 2, 3, 14, 15, 18, 24, 3,14, 4. Da, E este mai foarte fierbinte. fierbinte. M-a fript un pic la buză. Și uite, pe off, Ia să văd dacă album face ceva nici pe off. modul nu merge. Face ceva al tău pe off? Nu face. Și pe off, când ești trist, zici off, nici modul măcar nu mai Nici merge. modul nu merge. Avem jos, hai să mai băgăm o poză, avem o gaură de ventilație, avem pe lateral o mufă de încărcare micro USB, capacul cu un aer ceva mai generos decât la iObox-ul normal, Da. dacă nu mă înșel, și cu mai multe poziții. Și capacul ăsta mai are o chestie foarte interesantă. Dacă ne uităm la capacul vechi de la iObox-ul normal, trebuia scos cu totul. Iar la asta merge scoasă doar partea superioară și umplut cu rezistența în mod, ceea ce mi se pare mult mai mișto.
per total, sincer să fiu cu voi, plus că cred că poți să bagi un pic mai mult lichid în varianta asta. Observ că geamul a rămas de la vechiul mod. A rămas Scrie geamul, Max pe el. tot cu Max. Ideea e că modul ăsta, spre deosebire de ăla vechi, este mult mai elegant. Adică varianta din mâna lui Gogo e neagră, dar vedeți că finish-ul de pe ea este sidefat cu sclipicele. Și are strălucii. Da, arată foarte bine. Și parcă nu e negru, e negru albăstrui, un gri albăstrui. Și al meu are un look marmorat, adică ca Marmură. și checul ăla, marmorat cu cacao, știi? Deci ai modă marmură, Ștefan? Marmură sau marmotă? Marmură. Marmură? Nu, n-am cu marmură, dar arată foarte bine, Mai ca știu modurile niște cu resin. mondiali de ăștia care și-au pus cărți în moduri. Părerea noastră despre IO Box o știți. Deci este un dispozitiv de tip all-in-one cu o capacitate de 2000 de mAh, încărcare pe micro USB, capacitatea rezervorului de 2 ml, vine în pachet cu două rezistențe incluse și cablu de încărcare micro USB, aerul se reglează, poți să-l folosești ori pe lung inhale, ori pe mouth to lung. Muștucul e un pic cam mare, ăsta negru, pentru gustul meu. E un pic cam mare, dar are milk prin Are el. varianta aia spiralată care nu te scuipă și bonus, încărcarea mult mai facilă. Una peste alta este foarte clar că ne place și IO Box Pro, la fel cum ne-a plăcut și IO Box-ul normal. Prețul este foarte atractiv, dacă nu mă înșel, în momentul de față se vinde cu același preț, 200 sau e mai scump decât normalul? Nu, normalul a fost vreo 170. Deci un pic mai scump. Asta e 200. E 200, dar primești în plus Un pic mai scump. finish-ul, reglajul și umplerea. Problema cu IO Box-ul normal, ca și cu IO, este că rezistența de 0.6 primea prea mult curent. Ardea prea tare, scuipa, pleznea. Dacă vă făcea uitați, tot noi felul. v-am recomandat și la IO și la IO Box Pro. Dacă sunteți genul de vapor sau de fumător mai molcom, mai calm, care nu trageți foarte tare din el, v-am recomandat rezistența de un om. Pierdeați foarte mult din producția de abur, dar era ceva mai soft, nu lovea nu mai atât de tare scuipa. și nu mai scuipa. Acum cu modurile astea, dat pe low, la poziția din mijloc, rezistența de 0.6 funcționează perfect. N-am reușit să testăm să vedem dacă în varianta de low acumulatorul ține ceva mai mult. Logica așa spune, însă noi nu ne-am dumirit pe partea asta, adică n-am reușit să găsim un test concludent să ne ajute cu ceva. Iar pe partea de finisaj, deja vorbim, dacă e vorba de preț, vorbim de două produse diferite, adică te uiți la ele pe raft și e clar, te uiți la asta și spui, bă, e ceva mai scump. Nu e o cutiuță Fără mică de îndoială, plastic. Aici avem metal și un plastic de calitate mai bună. Da. Pe la Inokhin am mai văzut așa plastic frumos. Cam ei folosesc. Bine, mai sunt producători, dar astea două exemple le avem pentru că am tot discutat de ele. Și spre deosebire de Inokhin, la care facem review pentru că băieții de la Inokhin tot ne trimit produsele, place lor de cum le facem clipul. Asta chiar se găsește în România. Cam peste tot. Se Noi pare l-avem că pe al și- nostru de la Fumează Ok, oricum. Și pe EMAG mi se pare că se găsesc. Tancul tot la fel se aprinde, luminează în 10.000 de culori, puteți Da? să-i schimbați 7 culori, da, se aprinde, e clasic aia, fără nicio problemă. Deci, practic, înăuntru, da, e același lucru. Dar arată mult mai bine, mai greuț, avem metal, avem plastic de calitate, rezistențele nu mai scuipă și merge bine. Ia sunt curios dacă apeși de 5 ori pe ăsta ce se întâmplă. Nimic. Nu. Ba! Auzi, dar dacă ți-ai apăsat pe off, poți să-i schimbi culoarea? Da. Ți-ai apăsat pe off și începi și intri și schimbi culoarea. Pam, pam, Mamă, pam, l-a făcut pam, albastru, pam, uite ce pam, bine pam, arată ăsta. pam, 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 pam. Și eu tot pe albastru l-am lăsat. Și Arată acum mai bine. dai pe low, bam, și a rămas cu albastru. Corect corespunzător pe baroseneală. Băi, Cui recomanzi dispozitivul? Noi avem întrebarea asta de fiecare dată. da. Cui recomandăm dispozitivul ăsta? Pentru că e foarte interesant, deoarece avem multe dispozitive pe piață și multe tipuri de tipologii de fumători sau de vapor, dacă vrei. Eu aș spune că produsul ăsta, dat fiind natura lui all-in-one și cu modificările care i-au fost aduse, pot spune că va servi cu succes oricărui tip de vapor pe care îl Știi că, va nimeri. acum, așa cum este modul ăsta, e perfect pentru începători. Mai încet, mai tare, pornit, oprit, rezistențe de tot felul, nu mai scuipă, merge. Mă, și în belea. același timp, dacă Dar, stai să te gândești pentru un vapor avansat, să aibă un dispozitiv de backup care să-i Uite, meargă oricând, micuț. e mic, drăguț, 2000 de mAh cu încărcare micro USB, ceea ce înseamnă că o să-l ducă chiar dacă e un fumător înrăit și dacă pui rezistența de 0.5 pe el, chiar va scoate destul de bine, adică uite-te cum Da. scoți tu.
Totuși. E producție foarte mare. Totuși. Foarte mare. Să știi că Și ăsta... uite aici, rezistența de 0,6 de MTL. Din nou, discutăm de o producție foarte bună de abur. Bine. Asta, micuțul Box Pro îi face concurență Pinguinului. Da, clar. Că am păstrat Pinguinul ăla, dar începe încet să se miște treaba. Avem alimentare cu aer pe ambele părți ale capacului, dacă Reglaj, interesează pe cineva, bineînțeles. reglaje, tot ce trebuie. Bă, nouă ne place foarte tare, îl recomandăm cu drag tuturor. Indiferent că sunteți la început și vă gândiți ce jucărie să vă luați dacă de-abia vă apucați de treaba asta, este foarte ușor de folosit, sau dacă sunteți deja cunoscători și vreți un dispozitiv care să arate oarecum interesant să fie, bă, eu l-aș numi oarecum elegant, că nu arată rău. Este, Bă, nu arată metalul rău, ăsta arată deloc, foarte bine, sincer. se simte foarte bine, Exact. nu are colțuri, nu are zgârieturi, julituri, acțipildul desfăcut de pe el. Nu mi-e rușine să mă duc la o nuntă cu un IO-Box. Da? Chiar nu. Adevărat? Uite-l, marmură, Exact. negru, lucios, elegant. Și vine într-o paletă foarte variată de culori. Plus Eu că n-am la văzut 200 asta, de lei despre ce vorbim? Vorbim de țigările pentru 3 săptămâni? 200 de lei? Ce 3 săptămâni? 15 lei pe zi. 10 zile 1,5 milion, cam ăla e, 15 zile 2 milioane. Da, mă rog, care Da. frumos. Clar, IO-Box Pro ne place foarte tare și primește un like din partea noastră. Nu uitați să ne dați și voi like pe Facebook la facebook.com/Academia de Vapat, să comentați în secțiunea de comentarii a acestui clip, să ne spuneți ce părere aveți despre IO-Box Pro. Dacă aveți IO-Box-ul normal, ați fi tentați să faceți upgrade-ul la un IO-Box Pro, noi zicem că dacă l-aveți deja oricum s-a cam dus din acumulator, că l-ați folosit ceva vreme și dacă nu vreți neapărat ceva foarte diferit, chiar merită investiția, pentru că primești o serie de beneficii Aerul mai care bun, chiar încărcarea pe sus. exact aduc un plus valoare dispozitivului. Abonați-vă și la canal, Eu dați mi-aș da acolo și share. și apăsați, da, și share. Și apăsați butonul ăla, iconița cu clopoțel. Vă va notifica atunci când noi urcăm un clip nou. De regulă încercăm să postăm un clip la fiecare început de săptămână, adică luni, și mai avem un clip joia. Ocazional facem câte un live sâmbătă. Când facem live sâmbătă, nu postăm clipul luni ca să nu fie prea mult, că cei mulți strică. Și dacă n-ați înțeles, scrieți în comentarii că vă răspunde Fani. Și mai avem de pus o întrebare care va fi pusă de Gogo în secțiunea de comentarii. Comentați dacă vă apați din IO-Box Pro. Nu? Până data viitoare, ca de obicei, eu am fost Fane, Eu am fost Gogo. iar voi ați fost într-un alt episod al Academiei de Vapat. Pa! Pa!